Salutare lumea, eu sunt Andrei și bine ați venit la un nou episod. Da, după cum vedeți, nu prea am o stare așa de bună, pentru că sunt foarte răcit și da, mă rog, azi n-am fost nici la școală, dar asta nu mă împiedică de a face un vlog în care să mă apropii de Cocuța. Deci azi o să încercăm să ne apropiem de Cocuța, data viitoare poate și de Coco, dar la el este mai greu, chiar dacă l-am luat în mână și l-am ținut foarte puțin pe deget. Cocuța e mult mai blândă, mi-a stat de câteva ori pe deget, mi-a stat chiar și pe mână aici, dar deocamdată nu este obișnuită, adică tot îi este frică, iar eu aș vrea să nu-i mai fie frică, să aibă încredere în mine. Deci azi o să încercăm. Deci încercăm să dresăm pe Cocuța. Ea este aici, după cum vedeți, pe cușca lui Ricci și lui Robi. Coco este în spatele meu, l-am mutat, pentru că Coco i-a trăgea atenția lui Cocuța și nu puteam lucra în acest mod. Așa că pe el l-am aici. Nu o să vă promit nimic, că o să fie o apropiere față de ea. Și o să încercăm. Nu are încredere în mine aproape deloc. Dar eu vreau să încerc să aibă. Ok, Cocuța. Deci, fuge, mă rog, zboară. Hai, Cocuța, Cocuța, Cocuța. Zboară, se pune pe chestiile din casă. Oricum nu este chiar așa de frică. Cocuța. Este cât de cât frică. Dar eu aș vrea să nu-i mai fie frică. Cocuța. Cocuța. Ăla daddy. Ăla daddy. Nu. Hai, Cocuța. Hai sus aici. Ok, de mână aproape nu e frică. Ia, hai, Cocuța. Cocuța. Hai jos. Bravo. Nu prea am încercat să mă apropii de ea. Aproape deloc. Dar a venit momentul. Hai, Cocuța. Hai, Cocuța. Hai, fata. Hai, fata. Uitați-o pe mână, s-a pus pe mâna mea. Hai jos. Bravo. Tot oricum nu cred că îmi are încredere în mine, deoarece este foarte, foarte greu să câștigi încrederea unui papagal, mai ales că ea este matură și mulți ani a fost cu altcineva. Adică cu gata, Coco, stai cu minte. Și mulți ani au fost cu altcineva, cu altă persoană și nu este decât foarte puțin obișnuită, mă rog, s-a obișnuit cu vocea mea. Hei, sunt eu. Ok, hai să mai încercăm. Hai, Cocuța. Cocuța. Cine-i fata mea? Cine-i fata mea? Zboară foarte diferit de Ricci și Robi. Ricci și Robi sunt obișnuiți cu toate chestiile din casă. Știu când se pune pe cușcă, știu când ea chiar ați văzut, mănâncă din mâna mea. Ce se uită Ricci la mine, l-ați văzut, cred. Se uita la mine așa, întorcea capul și se uită la mine. Ricci, cine-i tati? Cine-i tati, Ricci? Ok, hai, Cocuța. Oricum vă spun, mult mai greu a fost la Ricci și Ruby. La Ruby a fost destul de ușor, dar la Ricci a fost cam greu. Vreo 2 luni mi-a luat ca să-l dresez pe Ricci. Sper ca Cocuța măcar într-o săptămână să ajungem la un nivel destul de mare. Hai, Cocuța. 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 Hai, Cocuța. Cocuța. Fata mea. Hai, alături. Nu înțeleg de ce nu vrea să stea pe deget, pentru că eu nu vreau să-i fac niciun rău. Eu decât vreau să o iau pe deget. Puteți să mă urmăriți și pe TikTok, yellow.idk27. Asta este fața mea, dacă nu știați. yellow.idk27. Postez acolo cu ei. Am foarte multe videoclipuri cu papagal, Coco Taci.
Am foarte multe videoclipuri cu cocotaci! Am foarte multe videoclipuri cu papagali, ok. Și cu ei doi am, dar am foarte puține cu ei doi. Cel mai multe am cu Ricky și cu Ruby. Iar acolo postez destul de des. Trebuie să aveți răbdare când îi dresați, pentru că nu trebuie să țipați la ei sau să-i loviți, deoarece niciodată nu o să-i câștigați încrederea la un papagal așa. Nu trebuie să țipați, nu trebuie să-i răniți, să-i speriați, să-i bruscați. Ați văzut, eu am, chiar dacă mă supăr foarte puțin în sinea mea că nu are încredere în mine, dar asta nu este vina ei. Că este vina ei, dar nu în mare parte, pentru că e frică, n-are de ce să-i fie frică, dar ei așa consideră ea, dar eu o să încerc să fac să nu-i mai fie frică de mine. Acum îi vede pe ăștia că mănâncă cocucea. Te cocucea. Te cocucea. Te cocucea. Te cocucea. Te cocucea. Eu așa îi zic, te cocucea. Așa îi zic eu, te cocucea. Nu știu la ce vine, dar eu zic te cocucea. Te cocucea. Te cocucea. Cocucea. Păi cocucea mea. Măi, cocucea. Te cocucea. Trebuie să aveți răbdare pentru că ca să dresați un papagal se poate dresa între 2 luni și adică cât de cât bine, între 2-3 luni, cam așa, hai să zicem 3 luni și 1 an și 5 luni. Deci 1 an și jumate poate dresa, depinde de papagal cât de frică e el de el. Adică Ruby a fost foarte, foarte, foarte blândă, adică din prima mi-a stat pe deget și, mă rog, vă dați seama, e foarte blândă. Cocuța e mult mai diferită și Coco e diferit și sunt foarte spericioși amândoi. Dar eu sper să nu mai le fie frică de mine. Deci azi a fost prima apropiere cu Cocuța, peste 3 zile revin cu un update. Până atunci sper să mai postez ceva, depinde cât de bine mă simt și ce să mai postez. Ok, deci cam atât cu vlogul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa!